În acest tutorial este prezentată procedura de validare a subrutinei de calcul a matricei de rigiditate pentru elementul finit, bară, plană, dublu, încastrată. Validarea constă în compararea rezultatelor obținute în MATLAB față de rezultatele, în raport cu rezultatele obținute în Abacus, valorile de referință, benchmark, fiind cele din Abacus. Structura analizată este cea prezentată în tutorialul anterior, aceasta, în care structura cu elemente, bare, plană dublu încastrate era încărcată cu un sistem de 3 forțe, încastrate acești doi popi sau stâlpi în punctele acestea și căror rezultate au fost exportate sub forma unui raport. Deja datele au fost preluate și înlocuite în subrutina de inițializare, anume vectorul coordonatelor nodale pe care îl găsim în fișierul INP. Haideți să deschidem. Iată, aici sunt coordonatele nodale. Pe care le regăsim în MATLAB. 1360, 320, 1600 și așa mai departe. În continuare, valorile coordonatelor sunt prelucrate pentru a facilita reprezentarea grafică a structurii inițiale. Este definit caracteristica elastică, modulul de elasticitate longitudinală 2,1/10⁵. Cele 3 diametre care sunt asociate secțiunilor structurii și sunt calculate aria, respectiv momentul de inerție axial pentru fiecare de cele 3 diametre în vectorii arie vect și iz vect. Elementele finite sunt definite cu ajutorul datelor din fișierul INP sau din Abacus. Matricea grădelor de rigiditate mai întâi este inițializată cu 0, după care sunt definite cele două încastrări în nodurile 3 și 7. Matricea încărcărilor. Odată este inițializată cu 0, după care sunt puse încărcările pe cele două capete în acest punct și în acesta forțele după direcția Y cu valoarea de minus 4000, iar în nodul 5 forța după direcția Y cu valoarea de 8000. Acestea fiind datele de calcul și setând elementul finit care va fi testat BIM 2D, putem rula și iată structura deformată respectiv valorile deplasărilor. Valorile deplasărilor le vom salva într-un fișier Notepad mai întâi copia și apoi salva, save as. În tutorialul BIM 2D vom spune dep de la deplasări, dar nu în Abacus, ci MATLAB de tip text fișier. Vom trece acum la etapa a doua de import a rezultatelor din Abacus și MATLAB în Excel și calculul erorilor. Deschidem un fișier Excel.
și spunem open. Mai întâi rezultatele din Abacus, dep Abacus bin 23 2D01. Câmpurile sunt de lățime fixă. Informația utilă vine de la linia 17. Next. Și avem grijă, în funcție de configurarea calculatorului, să setăm că separatorul decimal este punctul, iar separatorul de ordinul miilor este virgula. Ok? Finish. Convert. Iată, acestea sunt rezultatele din Abacus. Să alocăm mai multe decimale și să importăm acum datele din MATLAB. File, Open, Browse, fișierul SDEP MATLAB text, lățime fixă, să definim separatorii lățimii fixe. Avem grijă să ținem cont că separatorul decimal este punctul și separatorul de mie este virgula, iar fișierul va fi convertit în Excel. Haideți să-l copiem. În primul rând, să spunem aici într-un nou sheet, master sheet, create a copy, și pe care să-l botezăm rename, nu Abacus, și MATLAB. Acum vom prelua rezultatele din MATLAB și le așezăm frumos aici. Pasul următor este să calculăm erorile absolute. Spunem calcul erori absolute. Vom păstra formatul dintr-unul dintre sheet-urile anterioare și vom ține cont că eroarea absolută se calculează ca diferență între valoarea din MATLAB minus valoarea din Abacus. Ceva nu i-a plăcut, să rescriem formula, este egal cu valoarea din MATLAB minus valoarea din Abacus. Să transferăm această relație de calcul tuturor gradurilor de libertate, respectiv tuturor nodurilor. Vom trece la calculul erorilor relative. Iar relația de calcul este egal, eroarea absolută, egal cu modul din eroarea absolută împărțită la valoarea de referință, acesta având un format de procent. Relația o transferăm pe fiecare grad de libertate pe toate nodurile. Erorile se situează undeva în limite rezonabile, sunt câteva valori ușor depășite, erori de 21%, dar majoritatea sunt undeva sub 5%. Ca să evităm
aceste rezultate cu eroarea calculată de 0%, 100%, datorită faptului că numitorul este 10 la minus 33, valoare foarte apropiată de 0, putem introduce o relație de calcul egal cu if, dacă valoarea numitorului este mai mică decât 1e minus 6, atunci putem admite că eroarea este 0 dacă nu se aplică formula de calcul anterior definită. Iată. Acestea sunt valorile. Să salvăm acum fișierul Save As ca fișier de tip Excel și vreau să numim dep compară Mulțumesc!